Astăzi este cea mai lungă zi a anului 2016, eveniment care marchează debutul verii astronomice. Potrivit Observatorului Astronomic din București, în jurul datei de 21 iunie, longitudinea astronomică a Soarelui este de 90 de grade. După momentul solstițiului de vară, durata zilei va începe să scadă, iar a nopții să crească, timp de 6 luni până la 21 decembrie, momentul solstițiului de iarnă. În emisfera sudică a Pământului, fenomenul se derulează în sens invers. Solstițiul de vară este asociat cu diverse tradiții populare în toată lumea de sorginte păgână și creștină. În vechime, solstițiul de vară era folosit pentru a calcula momentele importante privind muncile agricole. De asemenea, era o perioadă foarte populară din an pentru a organiza nunți. În România, solstițiul de vară este asociat cu sărbătoarea sânzienelor, cunoscută în popor și ca Drăgaica, celebrată pe 24 iunie. Asociate la rândul lor sărbătorii creștine a nașterii Sfântului Ioan Botezătorul, sânzienele și-au originea într-un străvechi cult solar și poartă în unele locuri și numele Cap de Vară. Sărbătoarea sânzienelor mai este denumită în popor și amuțitul cucului. Această pasăre cântă doar 3 luni pe an, de la echinocțiul de primăvară în jurul datei de 21 martie până la solstițiul de vară sau de sânziene pe 24 iunie. Se spune în popor că dacă cucul încetează să cânte înainte de sânziene, înseamnă că vara va fi secetoasă.